Frumoasele mele balanțe! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna octombrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. La mulți ani, dragii mei! Pentru cei care deocamdată sărbătoriți ziua de naștere la sfârșitul lui septembrie, că deja am intrat în perioada balanței și, bineînțeles, la mulți ani pentru toți cei născuți în zodia balanței, sau mai bine zis cu soarele în balanță. Această etalare știm că este generală, însă vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii și începem. Și bineînțeles că e valabilă pentru toți cei care aveți ascendentul, luna sau Venus, da? În balanță, în afară de soare. Energia ta este temperanța, o energie, hai să spunem așa, de liniște sufletească. Poate, nu știu neapărat dacă e vorba doar de liniște sufletească sau echilibru interior, poate fi vorba despre o împăcare. Mă împac cu ceea ce simt sau sunt împăcat cu ceea ce simt, sunt împăcat cu ceea ce gândesc, sunt împăcat cu cine sunt și așa mai departe. Există aici un soi de echilibru emoțional și o așezare, da, nu știu de ce îmi vine așezare sufletească, habar n-am de ce mi iese mesajul așa. Hai să vedem. Situația în luna octombrie arată, hai să spunem așa, o energie statornică, o energie împământată, o energie sau, mă rog, imaginea lunii octombrie pentru voi este de picioare pe pământ, de realitate sau de realism, mai bine spus. Hai să vedem la ce se referă. Avem nebunul, ok, foarte tare. Poate unii dintre voi faceți investiții în voi înși vă, wow, foarte coerent acest cadru al acestor trei cărți, pentru că vorbim despre faptul că balanța în luna octombrie este mult mai realistă și mai împământată și mai hotărâtă, îmi vine să spun, să facă ce, să, nu știu, să pornească pe un alt drum, să se elibereze de anumite bagaje care poate au legătură cu acea nevoie sau acel sentiment de a fi îngrijitorul celorlalți, da? De a fi mama răniților, cum mi se spune reginei de monede, eliberarea de aceste stări sau nevoi de a fi generos, pentru că, ia uite cât de mult a învățat balanța că generozitatea aduce unde? Poate la singurătate, de foarte multe ori, și la fundături, îmi vine să zic. E ca și cum nu ajungi nicăieri când ești extrem de generos, când joci rolul mamei răniților, da? Pentru că de tine nu are grijă nimeni. Și pare că această etalare este continuitatea celorlalte etalări, ultimilor două etalări pe care le-am făcut, pentru că am avut acum un flashback și mi-am adus aminte că la voi a ieșit un scenariu de genul ăsta și în ultimile 2 luni. Așa că pare că continuă situația, însă s-a instalat o credință și un realism în tine. Și asta e cel mai important. În mintea ta avem 8-ul de bâte. 8-ul de bâte este cartea, este acea energie care ne face să ne deschidem să ne deschidem orizonturile singuri, cumva, să țintim mult mai sus, să fim, poate, de ce nu, mai ambițioși, să acționăm către obiectivele pe care ni le-am pus, da? De acum înainte, de la acest stadiu trecem la la un alt stadiu, la un alt nivel. Și aici este despre, ok, balanța pe partea mentală este deschisă către informații, către căutări, nu știu, de căutarea conversațiilor, dar conversații la nivel înalt, aici nu cred că e nimic superficial, și ambiționată să țintească către obiectivele ei. Hai să vedem cu ce vine la pachet acest 8 de bâte.
cu un as de cupe. Deci aici vorbim de un nou început, dragii mei. Unii dintre voi poate că este vorba despre iubire, alții dintre voi este vorba despre voi înșivă, pentru alții dintre voi este vorba despre un proiect pe care vreți să-l lansați. Aici vorbim despre siguranță, siguranță de sine. Pentru unii dintre voi, la nivel foarte personal, este vorba despre, Doamne, eu trebuie să învăț să mă ocup de mine, să mă iubesc pe mine, să-mi respect principiile, să învăț să fiu, nu știu, pentru femei să învăț să fiu feminină sau să învăț să nu, balanța e feminină, pentru că de-aia e guvernată de Venus, eleganță, feminitate, însă contrastul este că, na, ca orice om, ajungem să fim, mai ales femeile, când suntem mame, ajungem de fapt să fim, sau când suntem într-o relație de lungă durată, ajungem să fim mama partenerului și mamă și atât și uităm să fim femei. Și aici este despre asta. Pentru cei care această muncă, acest nou nivel la care aspirați, da? Este foarte personal și aș spune că în general pentru femei. Nu pot să zic că nu este și pentru bărbați, însă bărbații au nevoie să-și echilibreze energia feminină. Energia feminină în bărbați se referă la sensibilitate și la sprijin emoțional față de partenera de viață, da? Cam asta este, din punctul meu de vedere, în linii mari, cum se exprimă energia feminină într-un bărbat. Proiectul vieții tale este despre tine, să devii acea femeie, atenție, nu doar feminină, ci încrezătoare, curajoasă, pentru că aici vorbim despre bâte. Bâtele înseamnă foc, înseamnă curaj, înseamnă îndrăzneală, înseamnă egoism, da? Deci dacă nu devii egoist, n-ai cum să te iubești. Pentru mine e foarte clar. Mie viața mi-a demonstrat acest lucru în nenumărate rânduri. Și aici este vorba despre asta. Proiectul personal pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi, proiectul vostru este o relație. Simți nevoia să deschizi discuția din punct de vedere amoros sau să deschizi discuția subiectului relație cu partenerul de viață, ești foarte încrezător că totul o să iasă bine, poate există anumite blocaje de comunicare sau blocaje, nu știu, uite, o stagnare, o problemă în relația voastră, obiectivul tău este să se rezolve aceste lucruri. Dacă e vorba despre un proiect, vorbim despre un proiect poate nu neapărat la nivel înalt, poate fi la scară online, da? Vrei să lansezi un proiect pe online și te văd realist, împământat, pregătit, curajos să mai încerci odată. Și asta e foarte ok. Poate că proiectul respectiv a stagnat o perioadă, n-a funcționat sau poate n-a funcționat deloc de la început de când l-ai lansat, însă mai încearcă, mai încearcă. Te văd perseverent aici, este foarte ok ceea ce văd, așa că, na. În subconștient avem 7 de bâte. Mai sunt anumite lucruri care te limitează sau care poate tu te simți limitat de anumite, nu știu, ori sunt din exterior, ori ești tu. Ești tu. Da. Dragii mei, ce să zic, este a doua oară când văd împărăteasa, pentru că am văzut-o și aici. Sub energia asta ta de pace, liniște, echilibru interior, era împărăteasa. Nu am băgat-o în seamă, dar acum o bag în seamă pentru că mi-a atras atenția. A apărut încă o dată pe parte inconștientă la tine sau pe parte subconștientă. Ce vrea să-mi spun asta? Că limitele sau, mă rog, limitările inconștiente pe care le ai sunt în legătură cu sau limitele care îți aduc blocaje în viața ta sau stagnări sau, nu știu, anumite frâne, sunt din cauza neîncrederii la nivel personal.
mai ai de lucrat un pic cu tine. Mai ai de lucrat un pic cu tine. Este foarte ok aici ce văd pe parte conștientă, însă subconștientul în general ne autosabotează. Aici nu e vorba de faptul că balanța se crede cea mai tare din parcare și buricul pământului și că ea merită, știe ce merită și nu. Sunt limitări. 7 de bâte este un gard, da? O limită, stau în gardă tot timpul, mă simt limitat, nu pot să-mi, mă simt limitată, nu pot să-mi arăt sau să mă arăt în măreția feminității mele, să spunem așa, sau să-mi arăt sensibilitatea cu adevărat sau puterea mea personală dintr-un motiv anume. Tu știi care este motivul pentru că e inconștient sau, mă rog, subconștient. Da? Mai ai de lucrat un pic cu această încredere reală în propria putere personală. Da. În trecut, ce e asta? Nici nu mai văd. De la distanța asta nu văd foarte bine cărțile. Avem pajul de spade. Ok, hai să vedem cu ce vine. Pentru că e de domeniul trecutului, să vedem. 5 de cupe. Ok, au mai sărit 2 cărți. Avem judecata și avem 5 de spade. Foarte tare. 5. Pentru unii dintre voi... Bine, pentru majoritatea dintre voi, vi s-au revelat foarte multe lucruri în trecut. A fost o căutare. Unii dintre voi ați fost cei care ați căutat. Ați căutat să vă iluminați, să vă înțelegeți, să înțelegeți de ce vi se întâmplă numai lucruri de-astea urâte sau triste, de ce tot timpul există o persoane care poate, nu știu, îți invadează spațiul, trebuia să fii tot timpul în gardă, erai mai tot timpul victima celor mai, hai să-i numim așa, violenți, între ghilimele, sau învrăjbiți așa pe viață. A trebuit să trăiești multe momente de pierderi, de dezamăgiri, de singurătate, de tensiune foarte multă în viața ta, ca să te trezești la realitate și nu doar să te trezești, ci să renaști într-un fel sau altul și să-ți dai seama că nu poți nici să continui să fii victima agresorilor, dar nici să fii agresorul altora care sunt mai slabi ca tine. De ce simt să transmit mesajul ăsta sau de ce am simțit să transmit mesajul ăsta? Probabil este pentru că unii dintre voi ar trebui să fiți foarte atenți la anumite comportamente, fie că ați fost victimă, fie că ați fost agresor, pentru că victima întotdeauna se transformă în agresor. Ne place sau nu să acceptăm sau suntem sau nu de acord cu această transformare din victimă în agresor, nu e ușor de digerat, însă sunt anumite lucruri pe care anumite atitudini pe care tu a trebuit să le înveți și probabil că le-ai învățat le-ai învățat prin multe momente în care de pierdere, poate eșecuri sau poate, nu știu, pierderea persoanelor valoroase din viața ta, în cazul în care tu inversasei rolul de la victimă la agresor, da? Dacă ai fost doar o victimă și niciodată un agresor, aici ți s-au revelat foarte multe scenarii care să te facă să vezi că trebuie să știi să te aperi de cei care te agresează. Da. Ai învățat multe lucruri, dragă balanță, într-un mod foarte
violent, probabil, nu neapărat violent în formă fizică, însă au avut un impact foarte profund și dureros asupra ta acele evenimente, acele lecții, nu le-aș numi neapărat lecții karmice, ci lecții de viață, pur și simplu. Bun, hai să vedem mai departe, în viitor, următoarele 3 luni de zile avem un paj de bâte. Hai să vedem cu ce vine. Spânzuratul, interesant. Și Marele Preot, wow, 2 arcane majore aici pe un paj de bâte foarte interesant. Pajul de bâte ca energie pentru următoarele 3 luni de zile poate vorbi despre acel nou născut despre care vorbim, da? Dacă intenția ta este proiectul personal numit tu, da, cum am văzut aici, din punct de vedere mental, în următoarele 3 luni de zile aș spune că, sau de acum, din acest moment când tu asculți această etalare, începe primul pas către această nouă cale, da? Primul pas către a fi mai îndrăzneț, mai tupeist, mai egoist, mai doritor să devii, hai să spunem, individualist. Nu știu de ce vine să zic așa, pentru că voi sunteți pe axa berbec-balanță. Balanța, ca să fie într-un echilibru constant, trebuie să învețe calitățile berbecului. Da? Calitățile berbecului nu sunt doar curaj și inițiativă. Calitățile berbecului înseamnă că, în ciuda fricii, trebuie să acționăm. Un berbec nu vrea să zică eu sunt berbec. Nu vrea să zică că un berbec n-are frică. Doamne ferește, un berbec are fricile lui, ho-ho. Să stați liniștiți, că toți avem fricile noastre. Însă un berbec, în ciuda fricii, acționează și își asumă și zice, ok, trebuie să ies din asta, n-am de ales, intră în război, să zicem, în acțiune, intră în acțiune și se lasă dus de acel impuls care iese din el și rezultatele le va vedea în timp și după aia se va descurca el, să descurce problema în cazul în care intră într-o problemă. Balanța trebuie să învețe asta. Și pare că unii dintre voi sunteți pe acest drum. Așadar, se inițiază din acest moment, în următoarele 3 luni de zile, este drumul inițiatului, drumul inițierii. Avem prima arcană majoră, spânzuratul, care ne pune cumva pe gânduri. E ca și cum acest drum de inițiere începe cu conștiință sau începe cu schimbarea unor perspective, schimbarea unor paradigme, schimbarea unor, nu neapărat a mentalității întregi, însă a putea vedea o situație sau acest drum din toate punctele de vedere. Nu iau acest drum, acest nou drum, nu-l iau ca pe o aventură, să zic, ok, sunt super curios, hai să văd unde ajung, Domne, dacă devin și eu mai egoist. Nu, e doar principiul prin care putem ajunge să practicăm tupeul sau, dar nu tupeul la nesimțit, că vreau să ne înțelegem, da? Să practicăm curajul, îndrăzneala și egoismul într-un mod sănătos, gândindu-ne de 2 ori înainte să facem o acțiune, da? Nu ne aruncăm așa ca berbecul cu capul în gard, nu-i așa? Ruperea de paradigme, așa cum am spus, sau, nu știu, iluminarea unor sau înțelegerea unor tipare învechite pe care le avem,
care n-au cum să ne mai acompanieze pe acest nou drum, nu au cum să ne mai susțină. Modificarea lor, de ce nu? Tot ce este învechit, Marele Preot ne arată tradiția, da? Tot ceea ce am învățat de la părinți, care, domne, aici noi suntem în secolul 21, lucrurile s-au schimbat din ce în ce, viteza de evoluție este mult mai mare, trebuie să ajungem să ne destupăm, să ne iluminăm și să vedem ce din ceea ce știam, ce din ceea ce am moștenit de la familia noastră ne este de folos pe acest nou drum și ce nu. E un fel de selecție, de aia este un principiu al drumului, da? Nu e vorba că de acum Balanța începe un nou drum, da? Se aruncă așa în viață, îndrăzneț, și în 3 luni de zile gata, a ajuns domne matur. Nu. Asta e un drum, dragii mei, care ne acompaniază toată viața. Nu putem să ne numim adulți sau maturi, să zicem, de la 30 de ani în sus ești matur, sau de la 40, zici cum vrei tu. Nu. Din acel punct al vieții tale începe o nouă etapă. După 30 de ani vine etapa de 40 de ani care e diferită, după aia vine cea de 50 de ani care e diferită și cei care sunteți mai în vârstă știți despre ce vorbesc, da? Dar asta nu înseamnă că ești matur pentru că ai împlinit 30 de ani, 40 de ani, nu. Trebuie să practici maturitatea în funcție de etapa la care ai trecut, da? Așa că, provocarea, provocarea este să închizi ușa trecutului, să închizi un capitol, acea individualizare despre care vorbeam, acea maturizare despre care vorbeam, du-o până la capăt, ești provocat să devii tu însuți și să știi, să te pui în centrul lumii tale și să știi cine ești, ce vrei de la această viață, nu de ce ai venit pe acest pământ, pentru că este o mare diferență. Mulți dintre noi stăm și ne gândim sau ne întrebăm, de ce am venit, domne, pe acest pământ? Ok, te întreb de ce ai venit, dar e vorba despre cine sunt întâi, trebuie să știu, ce-mi doresc pe pământul ăsta să trăiesc, să fac, și după aia văd sau descoper care e rolul meu pe acest pământ. Nu pot să mă întreb din start de ce am venit. Mă întreb întâi cine sunt, mă cunosc cu adevărat? Sunt eu ăsta așa, mama răniților, generos, sau sunt obligat să fiu asta? Nu. Fiecare dintre noi mergem înăuntru nostru și căutăm și ne întrebăm cine sunt, ce vreau eu, nu ce vor ceilalți de la mine sau ce așteaptă ceilalți de la mine. Și atunci cresc, pentru că această arcană este ultima arcană majoră și arată această individualizare, această persoană perfectă în lumea ei, în nucleul ei, în centrul ei. Ai trecut prin toate experiențele. În cartea Lumea avem în fiecare colț al cărții o energie, avem apă, foc, pământ și aer, da? Asta înseamnă că ai trecut prin toate cele 4 experiențe vitale, da? Și se presupune că ai atins un punct culminant. Acest punct culminant este o provocare pentru tine să îl închei, ca și cum înglobează-l, da? Roata norocului și 2 de bâte. Da, este, hai să spunem așa, dacă provocarea este să înglobezi toate aceste energii sau să le faci carne în interiorul tău, toate energiile prin care ai trecut, ca să ajungi să fii acel individ complet, în totalitate, încrezător și așa mai departe, și să închizi ușa acelui trecut sau acelui capitol care, ok, gata, am trecut și prin ultima experiență, acum sunt un adult bine construit. Roata norocului
În acest context aș spune că vine și ne arată sau pune punctul pe I sau ne arată faptul că schimbările care au avut loc în viața ta au fost cumva, vine să zic, programate de această viață, de acest destin, dacă tu crezi în destin. Eu nu cred în destin, însă cred că viața ne aduce experiențele de care avem nevoie ca să devenim acest personaj adult sau matur, da? Și e ca și cum a fost o mâna, nu știu dacă mâna destinului, ce a fost scris ca acum în 2025, octombrie 2025, balanța să termine un proces de maturizare prin care în timpul vieții a trecut prin tot felul de experiențe, da? Din care a trebuit să învețe, să se pună pe el în centrul vieții lui. Și ești în punctul 0, insist, octombrie 2025 pentru balanțe, pare că este punctul 0, punctul de plecare către un nou capitol, un nou ciclu. Unde tu va trebui să îți privești așa cumva prezentul și să-ți deschizi un nou orizont în care să zici ok, am ajuns în acest punct, încotro de acum înainte. Întreabă-te, pune-ți ambiția, cum vrei să fie viața ta de acum înainte. Ești provocat să o faci într-un mod conștient. Să nu mai stai în... Să nu mai asculți de stările alea emoționale de acum pot, după aia simt că nu mai pot, acum îmi place, după aia îmi place, să ieși de acolo, da? Ești provocat. Foarte tare. Surpriza, ia uite, un as, un alt as, asul de spade. Asul de spade este asul adevărului, dragii mei. Uite-l, se repetă. Deci, aici e vorba despre șicaleașca. Foarte, foarte relevant. La voi e vorba despre ok. Surpriza este rezolvarea. Nu așa din surpriză. Adică nu vine destinul, viața să zică hei, surpriză, balanță, îți rezolv toate problemele. Nu. Aici vorbim despre surpriza, este conștientizarea, este, hai să spunem așa, fiind în dublu, spadele înseamnă și comunicare, înseamnă într-un fel sau altul conștiința care înțelege multe lucruri, vedem adevăruri, acceptăm anumite adevăruri, se face lumină într-atât încât noi să devenim foarte coerenți mental, într-atât încât să ne rezolvăm acele blocaje care încă le mai avem. Avem aici două cărți care ne arată că încă mai ai niște frâne, încă mai ai ceva de rezolvat în ceea ce te privește, da? Și aici vorbim despre, ok, dacă se face lumină, dacă în sfârșit cognitiv înțeleg mult mai multe lucruri și văd ce trebuie să mai rezolv și văd și cum trebuie să rezolv, Caleașca ne arată faptul că va exista o viteză extraordinar de mare în ceea ce te privește ca să termini, să rezolvi, ca să poți începe acea nouă viață, acea nouă cale, acel nou început într-un mod foarte, bine spun, sincer, corect și autentic în ceea ce te privește. Da? Vorbim despre rezolvarea tuturor problemelor cu succes, dacă vrei, așa pe scurt, acele trei cărți. Concluzia, 3 de spade, wow! Da, la asta nu mă așteptam. Ok, wow! Avem forța și avem din nou temperanța, această energie pe care o vedem la tine. Concluzia este că
Trei de spade ne arată că nu este, și bineînțeles că nu este, evoluția nu e ușoară, dragii mei, e dureroasă, doare ca dracu, pentru că îți vin toate adevărurile, îți vin toate, ți se trezește capul, ți se trezește sufletul, da, capul, mintea, și vezi lucruri la tine și vezi lucruri în sufletul tău și zici, cum, Doamne iartă, m-am putut să fiu atât de prost, să rămân în viața asta, să trăiesc atât de chinuit. Doare ca dracu evoluția, da? Îmi pare rău că vorbesc atât de porcos, însă știu despre ce vorbesc. Așa că concluzia este că nu va fi fără cicatrici. Cicatricile vor rămâne și vor rămâne tot timpul noi. Noi putem să propovăduim sau, mă rog, să zicem, eu m-am vindecat. Nu, trebuie să acceptăm că ceea ce ne-a făcut să suferim a fost toate lecțiile de suferință sau așa, evenimentele prin care am trecut și ne-au făcut să suferim, ne-au făcut să devenim cine suntem, să devenim persoane puternice, sigure pe noi și ne-a ajutat să ne echilibrăm. N-a fost ușor și nu e ușor și nu va fi ușor, că odată ce tu te autocunoști, să zicem așa, da? Și știi cine ești și știi ce vrei și știi ce o să descoperi, ce fel vrei să-ți trăiești viața de fapt de acum înainte, are un preț. Totul are un preț și nu se oprește aici, că vezi, Doamne, am ajuns la individualitate și gata. Nu, pentru că eu, așa cum am spus mai devreme, o altă etapă, treci la o altă vârstă, prioritățile sunt altele. Nu mai suntem, eu am acum, de exemplu, 47 de ani, ce ar fi să cred eu că sunt la fel ca cea de la 20 de ani. Hai să fim serioși, dacă nu creștem și spiritual într-un fel sau altul, rămânem tot timpul, uite așa, răniți. Și nu e despre asta. Vine etapa de la 30 de ani, vine etapa de la 40 de ani, de la 50 de ani, în care prioritățile nu sunt aceleași ca la 20 de ani sau la 30 de ani, da? Și bineînțeles că vin la pachet cu experiențe care ne vor face să suferim, însă avem puterea să nu mai cădem pur și simplu în victimă, ci să știm să controlăm, să ne autocontrolăm emoțional, să ne autoechilibrăm, dacă vreți, da? În ciuda evenimentelor care va să vină. Suferința e mult mai mică în momentul în care te cunoști cu adevărat și integrezi experiențele prin care ai trecut, da? Rana nu va mai sângera, chiar dacă te tai, ca și cum nu mai curge sânge, da? Pentru că ești călit într-un fel sau altul. Cam asta este ceea ce vedem foarte tare. Etalările au ieșit extrem de intense pentru toate zodiile. Nu mă așteptam la mai puțin de la voi. Vă pupăcesc, dragii mei, și ne vedem, bineînțeles, în următorul material. Ceau!